Salut și bine v-am găsit la un episod de pe canal, cred că e primul. Și vreau să fac doar 25 pe leon. Dar uite că facem pe bază de 20. Bun, haideți să intrăm în mesh pe Brawl Ball 5v5 și să jucăm. Uite-l pe Pup Spike. Acolo adversar. Vă dau după mine pe cacatul. Uite pe Frank, l-am bătut, că e slab. Ce să te pui cu Frank pe 5v5? Ce sună așa hitul Spike? Nu da WC-ul. Nu da cu WC-ul în cap. Nu da cu WC-ul în cap, Spike. Pup Spike. Mă, și mi-am dat ultima. Am oprit puțin filmarea. Că trebuie să fac ceva și am oprit-o. Mamă, dacă mi-a dat ultimata și eu n-am dat-o, pentru că n-am dat-o, vă dau pe ea să o dau. Mi-a dat-o. Hai, pe cea ultimată, ce ai făcut, Frank? Sărac. Nimic, Frank. Mă rupe Pup Spike, acum mă omoară Brock. Sau Dinamiche Pasăbul. Și-a dau dislike în loc să dea like. Nu! Again! Ca și cum nimeni n-a dat pe el, numai eu. Adică ca și cum ar fi și m-am călcit iarăși în meci. Gol, ce vorbim aici? Bun. Ne-am respawnat, adică ne-am trezit. Și mergem aici. L-am bătut. Și go! Ce mă? Era să dau gol de 2 ori și n-am dat niciodată. Mai ziceți ceva de mine. Am dat de ce. Am câștigat plus 3 trofei. Bun. Brocul e aici. Pot să-l maxez pe Brock. Ziceți voi să-l maxez pe Brock?
gemuri. Cine mi-a dat 23 de gemuri? Nu, hai să facem rost de coinzuri ca să ne putem lua hypercharge pe Brock, să fim bogați, să-l avem pe Brock. Bă, voi care ziceți că e mai fain, Gala Mortis sau Mortis normal? Mortis pălărie normal. Ce bine că nu mi-am dat. Dacă mi-a plătea, mi-a pierdut ultimată. Normal. Deci o să-l câștig. Mai bine asta, dar o să câștig. Nu am avut ce să-i fac. Stai, numai să vezi ce vă dau acum. Bă, voi ați mai văzut pe cineva care pierde 2 meciuri unul după altul? Nu știu dacă ați văzut voi, dar eu nu. Ați văzut, eu m-am băgat pe rank și m-au băgat pe Brawl Ball. 5v5. Da, hai să jucăm și să nu mai comentăm. Scrieți în comentarii. Scrieți în comentarii pe ce să mai facem taiere. 25 sau 20, depinde ce tăiere avem pe acel personaj, dar vă rog să nu ziceți Jessie sau Angelo sau chiar Macy, nici nu zic să nu ziceți. Sau Blood, că nu am. Cred că nici Mălălina are toți Blood. Da, m-a omorât, și-o da like pe ea. Uite și-o dau un like, mă cănuție. Nu, da, e un 0 pentru ei. Sau 0, 1. Ce?
să ne băgăm în meci fix acum. Demolition is my mission. Bun. Hai că am luat noi ninja. De fapt, eu am luat unul noi. Gol! High dive, people don't survive. Baron destructive Dino defeats Delinquents. Stai, ne uităm aici. See me rolling? You wait. Stați un pic. Uitați cu locațiile meu cu frumos. Bun. Gata. Pornim meciul și ne jucăm. People don't survive. Ala, people don't survive. Uitați cum se dă gol. Stai că nu-l dați și nu se încoace. Hai că fugim. Gol, mă! Câștigăm, că da... Ce suntem, mă, niște amatori? Dar 20! Mamă, nu vine să cred! Băieți, putem să ne luăm un skin super rar. Pechite nu sunt super rare. Edgar nu sunt super rare, că ăla super rare îl am pe 8-bit.